bună seara, gazda aleasă, ne primește n-a-ta casă, că nu vrem ca să ședem, numai să vă colindăm. E Crăciun și noi venim, la tot omul cel creștin. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să lăudăm. S-a născut Fiul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ. Seara asta-i seară sfântă, lângă noi îngerii cântă. Rămâi gazdă sănătoasă, până la anul tot voioasă. Când pornim a colinda, tu să nu-ți închizi poarta, că noi nu te-om ocoli, și cu drag tot om veni. Bună seara, gazda aleasă, ne primește n-a ta casă.